scuze, Mici. Stai liniștită, fata lui tati, că nu tu ai lovit pisicuța. Dar ce s-a întâmplat, nu limit? Mici a fost înțepată de o albină de foc. Multă atenție la această albină. În această perioadă, albina de foc umblă în jurul nostru. Hei! Și ești bine, Mici? Am gazat-o instant să nu moară, că murea pisicuța. Merg să mă plimb, frumosule. Să ai multă grijă la albinele de foc. Da. E una acolo, nu limit. Ride. Ce scoli, mă? Nu-i nimic, îmi frică să mă duc. Ride. Ce? Nu limit. Cine nu limit? Băi, ce de pilă? Mă, dar generatorul lipit de tir. Aoleu, e spital. Nu limit de când e tirul ăsta, aici are generator lipit de el. Când dârdăie cu oamenii în el. Aoleu. N-ai ce să faci, pentru sănătate te dârdăie acum. Pe mine, nu pe tine, că tu mergi la servici când te strici. Oh. Face revizie. Nu limit. Bă. Acolo te bagă tati în caz de te mușcă vorbină, Doamne ferește. Acolo, lângă generator. În generator mă bagi, nu limit. Eu am adus tirul acesta în caz de cineva din zonă este mușcat de o albină de foc. Este foarte periculoasă. A ieșit dintr-un laborator și albina când te înțeapă face flacără și foc. Și îți stopește. Ca cribitul, ca și cum dai cu o brichetă, face flamă. Și te mușcă și te arde pielea unde ai fost mușcat.
Aoleu, nu limit, e periculos, rău. Vezi că eu mă duc prin pădure, nu limit. Pe acolo nu cred că-s. Hei, stai puțin. Sori ceva, bă, m-am speriat rău de tot, bă. Mă, să nu fie albinele alea, nu limit. Să mă bag aici. Să fac ceva de aici. Aoleu. Bă, ce-am vrut să iau de aici? Mă, strei albine, nu limit, nu limit, nu limit, nu limit. Nu limit, nu limit, nu. Erau 3 albine în casă din copac. Disul copac. Bă, nu limit. Hai că mă duc și fără. Aia e, nu limit. Mă duc aici la casa asta veche și bântuită. Mă, aici nu am văzut să fie valbină, totul e pașnic, uite calul cu mânzul. Ia. Acum scoasă mai unul, ce drăguț. Mă, da drăguț, ce micius. Oh. Calul care trece pe sub picioarele mele, ce mic îi. Cât o pisică. Ia, șepul e găină. Ăsta e habitatul animalelor, să bag animalele în căsuțe. Iu. Asta e păr de pisică sălbatică, da. Pe patul ăla. Dacă l-ați deschis. Păi, uite, putea să ai gardul. Da. Poate să fie alu Selindrina. Selindrina n-are treabă cu animalele. Le lasă liniștită. Cu mine are treabă handicapata aia. Iha. Neme. Gata, nu-l mit. Hai că mă duc. Măi. Nu mă iubește. Da, ce cal. Păi dacă totul este animale sălbatice. Uite, mă urc pe ăla. Pădurea Slendrinii. Nu limit, mă întorc înapoi la tine. Vin înapoi la tine, nu limit. 1.38 în realitate oara. Hai, nu limit. Că vin la tine. Au. În ce naiba am călcat, bă? Au, ce mă doare chiciorul, bă. Hai de mine. Mă zici că am călcat în... Bă, sunt la Bălci. Unde am venit, mă, fratele meu? Credeam că mă îndrept spre No Limit. Au, ce mă doare piciorul. Au, ce mă... Bă, am călcat cu talpa într-o... într-un ciop. Ce am făcut? Ce fain e la Bălci. Scrie Air Max ăsta. Ei, băieți, fete. Eu am călcat cu piciorul în ceva și mă doare rău. Păi du-te la spital. Că și eu am fost prea acolo prin zona aia săptămâna trecută și am călcat într-un gândac care mușcă. Apoi vă dat din nou la un laborator, de la un laborator și e în apropiere laboratorul din oraș. Și are spini pe spate și când calci în el să umfle piciorul, dacă nu te duci la spital, ai murit și ai nevoie de... pentru gândacul ăsta trebuie să mergi la spital și trebuie să spunem și de aia de oxigen că te lasă fără aer gândacul ăsta. Ești bine, bă? Ești bine? Bă. Bă, ești bine, bă? Ce faci, mă? Îmi dai în față.
Aoleu. Nu limitele. E, du-te la No Limit să te internezi acum la el acolo, dacă ai călcat în goangă. Acum nu mai... Ce faci, mă, ce... Mă duc să... I-a rămas bună top spin, băi. Top spin, nu ne mai vedem o săptămână tot spin. Acum trebuie să mă bagi în limit, în puf. Uite ce am la picior, mă mânca goanga. Music trip. Dar ce e așa pustiu, ai, mă, nu funcționează linghișpirile deloc. Ei, au, să-mi bac. Mă ia cu mențul. Linghișpirul ăsta se învârte sau nu? Bă. Eletușarap? Ce dracu e asta, bă? Eletușarap. Și asta ce? Ce utilaj e ăsta? E același, oată? Păi și ăsta ce-i? Bă, dar nu mă sunt prea bine, nu nimic, ajutor, vino aici în parcul de distracții, că nu mai pot. Bă, frate, nu mă sunt prea bine. Bine că ai presimțit că sunt în pericol enorm și că ai venit repede și m-ai salvat. Am căzut surata panoramică, bă, mă doare, mi se umflă piciorul încălcat într-o gangă, avut dreptate la de la intrare. Iar eu am fugit la toți bine, îmi pare rău, nu limit. Acum te duc încet la salonul meu. Nu mă bagi la generator acum. Mă pune No Limit frumos la generator acum. Deja vibrează pământul. Nu, uite frumos în pat. Că imediat vine robotul și te alimentează la No Limit. Și acum ce-o spus? Trebuie să-mi pună No Limit oxigen, trebuie să-mi pună No Limit chestia la picior, trebuie să-mi pună No Limit haine de-alea de protejează igienizate de No Limit și spălățiri grave. Gata, a venit tati. Mă pornesc astea și ești conectată la No Limit. Și o să stai o săptămână sau depinde de ce periculos e gândacul. Așa. Acum respiri prin aerul meu. Masca e pe fața ta, totul e pe tine, ai și aparatul lipit să vadă cât pulsai și când anunță că ești în pericol. Și toate No Limite mereu cu tine aici. Se pare că tu ești primul meu pacient care a intrat în noul meu spital. Și mă fac bine? Da. No Limit. No Limit. Acolo erai.
Scuze, am intrat la tine pe ăsta. S-a stricat ceva numit. Nu. Pe acolo ce vine pe acolo? Aer, de No Limit. Dar vibrează tare, No Limit logul ăsta. Hei! No Limit, ajung la tine, hei! Stai, tati, că am treabă. Noapte bună. E noapte afară. Da, e noapte. Eu nu mai văd lumina zilei, frumosule. Nu am ce să văd lumina zilei, tati. Tati, nu mai văd lumina zilei. Frumosule. Păi și noapte. Nu de lumina zilei, tati, nu nimic. Dacă vrei să vezi cum e afară, îți pune toate un ecran în față și e live înspre mine, mă vezi tu întreg cum îs și vezi cum e zi și noapte. Nu limit. Mă, dar bine arată. Normal că arăt bine. E seară, No Limit. E pus Kiss FM pe... Ca să nu te simți plictisită. Am pus Kiss FM. Vezi? Cine ține la mine cum țin eu? Nimeni. Decât părinții tăi și Ionuț. În rest, nimeni. Limit. Dar ce repede m-am făcut bine la limit. Peste că au trecut 3 zile și deja sunt aproape bine. Ce gând acele doamne de mult scăpă, mă? Arachnitodatus. Îți periculos și ce-o trăvești. Culcă-te. După o săptămână și un jumătate. Limit. O să merg afară. Dezactivează-mă de la oxigen să mă duc afară. Bine. Partea a doua. Altfel, stai 5 ceasuri pe YouTube să se încarce. Nimic. Mă duc. Da, dragă. Ai fost dezactivată de la oxigen. Desfățai de pe față și poți să te duci. În sfârșit. Opa. Mi-au mușcat albinele robotului, eu n-am nimic. Eu de fier. E moartă pe jos. E moartă pe jos, nu limit. Ce s-a întâmplat? Ai lăsat și închisă? Da. Dar celălalt robot a închis-o repede. Și albina a murit instant. Eu n-am nimic. Sunt imun la ele. Nu te-am mai văzut de mult pe tine. Nu, filajul tău. Nu nimic. În sfârșit. O, ce dor a fost de tine. Nu nimic. Da, aici așa pe tine, pe platformă, nu mă mănânc albinele. Nu. Când încearcă să intre, rilajul de curent le oprește. Mulțumesc. Îți dau pe dungile tale.
Ping. Nu limita.